exercițiu include poziționarea picioarelor un pic mai depărtat de nivelul umerilor, picioarele rămânând încordate, iar genunchii drepți. Acum aplecăm ușor trunchiul către înainte, ținem cont spinarea să nu fie cocoșată, cât mai dreaptă. Dacă la început o să simțiți că nu vă reușește să țineți genunchii perfect drepți, nu vă descurajați. Important spinarea să reușiți să o îndreptați și treptat veți îndrepta și genunchii. Mie la fel, din prima nu mi-a reușit. Prin muncă și efort veți obține flexibilitatea mult dorită. Deci ne pregătim, vom ține 30 de secunde poziția și vom continua cu aplecări pentru ambele picioare. În cazul meu va fi piciorul stâng, apoi piciorul drept. La fel, ținem câte 30 de secunde. Doar după 30 de secunde se începe secreția relaxinei, hormonul care relaxează încheieturile. După 10-20 de secunde vi se va părea că gata, nu mai rezistați, dar voi concentrați-vă asupra respirației voastre, astfel veți primi plăcere de la întindere, nu durere și încordare. Bun, vom continua cu următorul exercițiu. Din poziția drept se face un pas înapoi cu piciorul drept. Încearcă să cobori cât mai mult trunchiul către piciorul din față. Însă, mare grijă, menții spatele drept și ambele picioare perfect încordate. Nici într-un caz nu cocoșa spinarea. Deci așa ai greșit. Spinarea dreaptă, genunchii drepți, primește plăcere și respiră constant. Menționez că la început nu o să-ți iasă totul din prima și perfect. Important să nu te descurajezi, să nu te compari cu nimeni, pentru că la fiecare totul e diferit. Anatomia, caracterul, rezistența, de aceea multă încredere în tine și multă răbdare. Același lucru îl facem și pentru celălalt picior. Bazinul și umerii privesc către înainte. Genunchiul drept, nici într-un caz îndoit, picioarele încordate. Nu uita de cele 10 secunde de pauză, meriți. Acum, din poziția așezat cu picioarele întinse, încordate și apropiate, ne aplecăm trunchiul în față. Spatele poate să fie puțin curbat, ideal ar fi să-l țineți drept, dar asta vine cu timpul. Acum aveți grijă picioarele să rămână încordate și genunchii drepți. Abdomenul tinde să se lipească de coapse. Menținem postura timp de 30 de secunde. Fiți mereu atente la spinare, să nu fie cocoșată. Din nou pauza de 10 secunde și ușor ne pregătim pentru o altă postură. Din poziția așezat, îndoim un picior și tragem talpa către coapsă.
Celălalt picior îl menținem întins și încordat. Acum, trunchiul îl coborâm peste piciorul întins, având grijă să ținem coloana vertebrală dreaptă și să coborâm atâta cât ne permite flexibilitatea. Eu mă cobor până la maximum. Menține postura timp de 30 de secunde, apoi schimbă piciorul. Așa, acum rămânem în aceeași poziție, doar că depărtăm un pic picioarele și facem aplecări laterale către piciorul întins. Dacă reușiți, trageți talpa, astfel veți întinde foarte bine mușchii din spatele genunchiului. Continuăm cu aplecarea trunchiului în față, apoi schimbăm piciorul. Aici ne vom apleca în față, mâinile vor fi întinse, spinare dreaptă și ușor, ușor ne flexăm, încercăm să atingem podeaua cu abdomenul. Ținem 30 de secunde, respirăm constant, inspirăm adânc și expirăm. Și iarăși inspirăm și expirăm, primim plăcere. Și desigur nu uităm să întindem și celălalt picior. Din păcate eu eram la început și nu știam cât de important este să întindem ambele picioare, ambele părți ale corpului. Eu făceam doar pentru un picior și acum întâlnesc dificultăți. Următorul exercițiu se aseamănă cu precedentul, doar că aici vom depărta picioarele cât ne permite flexibilitatea, vor fi foarte încordate și cu genunchii drepți. La fel facem aplicări laterale pentru fiecare parte. Acum avem pauză și ne pregătim să coborâm trunchiul către înainte cu mâinile întinse și încercăm să atingem podeaua cu abdomenul. Picioarele rămân încordate.
Super! Scuturați un pic picioarele și ne pregătim să facem un exercițiu foarte simplu care trebuie doar să întindeți picioarele pe rând. Da? Observați! Deschideți talpa și o închideți. Deschideți și închideți. 30 de secunde. Urmează un exercițiu ceva mai complicat care include echilibru. Dacă îți pare că nu vei reuși, încearcă să te razemi de un scaun sau un pat. Dar ține cont, toată greutatea să o lași peste piciorul întins. Trebuie să simți cum se trag mușchii și bazinul tinde să ajungă cât mai jos. Nu trebuie să simți durere în zona genunchiului. Încearcă să pui o pernă sau o păturică, astfel vei ameliora cumva durerea. Aici avem pauză de 10 secunde și vom continua cu îndreptarea piciorului, iar pieptul la fel tinde să se atingă de coapsă. Ușor, ușor. Respirăm constant, spinarea rămâne dreaptă. Ar fi ideal dacă îți reușește să tragi de talpă. O să simți cum se întind mușchii din spatele genunchiului. Pur și simplu trebuie să simți asta. Acum savurăm din acele 10 secunde de pauză și ne pregătim pentru întinderea celuilalt picior. Fetelor, nu voi obosi în a repeta că 10-20 de minute e foarte puțin pentru flexibilitate. Deci întinderea are nevoie de timp, cât mai mult, o oră, 2. Eu am început cu 2 ore pe zi, deci făceam în fiecare zi câte 2 ore. Nu pot să zic că e corect, aveam nevoie și de pauză, dar eu vedeam scopul, vedeam sfoara și nu mă interesa absolut nimic. Făceam zi de zi, fără pauză și în 4 săptămâni m-am așezat pe șpagada, sfoara. Dar nu vă sfătuiesc, mai bine faceți o oră zi de zi. Dacă simțiți că ceva nu-i bine, faceți pauză de o zi, da, mușchii să se restabilească, dar 20 de minute e foarte puțin. Cam așa arată sfoara. Eu nu am practicat în trecut gimnastică, balet, deci e posibil să obții rezultate majore singură în condiții casnice, doar că atenție mare la sănătate și trebuie să-ți simți corpul. Eu vă doresc mult succes și ne revedem în curând. Pa, pa!